Salutare, totul va bine, vă regăsi la un nou episod pe canalul meu de YouTube. Astăzi o să vă arăt niște pro-tipuri care normal le folosesc eu pe standoff și aș vrea să le dezvălui și dumneavoastră. Deci da, să-i dăm drumul. Bun, am revenit. Deci primul tip ar fi în mod normal, de exemplu vă luați AK și, după cum știți, dacă stați în picioare și trageți, așa trage în mod normal AK-ul. Dar ca să trageți mai bine cu AK-ul sau cu orice altă armă, să aveți un spray mai bun, vă puneți crouch, nu vă mișcați și trageți. Și încercați să controlați aim-ul. De exemplu, uite așa. Uite, ca să vă arăt un exemplu, dăm o rundă aici. Bam, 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 bam. Și așa puteți face în continuare. Da. Al doilea tip este, de exemplu, vă duceți... nu, de fapt, stați. Vă duceți la setări. Da, i-am pe altă limbă, da? Așa, vă duceți și încercați să vă căutați sensibilitatea. De exemplu, eu sensibilitatea mea o am 1, 4, 10. Ceva de genul. Cam așa. Așa îmi place să mă folosesc. Așa. Și ca să, dacă vreți să nu vă jucați aici, să exersați, puteți să exersați aici, uite așa. Și să vă uitați cât damage ați făcut. Sau puteți exersa și cu pistoalele. Stai să-mi cumpăr un pistol. De exemplu, pistolul meu preferat, USP. La apropiere 100 și ceva. Nu. Revenim imediat cu tipul 2. Tipul 2 nu e atât de important, dar nu știu. Eu v-aș recomanda să vă jucați cu căștile, că dacă vă jucați cu căștile puteți auzi pașii de la inamic și așa, știți? Nu se știe. Și așa, Învățați mai bine să vă jucați dacă auziți pași și așa, Pasul numărul 3. Pasul numărul 3 este cam să exersezi. Să exersezi. De fapt, cu cât mai mult exersezi tipurile care o să ți le dau acum, cu atât o să devii mai bine, mai bun. Și da. Ok, tipul 4. Învață harta. Adică înainte să te duci pe o hartă, înainte să te duci să te joci pe o hartă pe care n-ai jucat-o, du-te pe un privat match, team deathmatch, sau pe un privat match diffuse și încearcă să te uiți pe toate spoturile care există pe harta aia. Așa poți să înveți mai bine harta și să știi toate spoturile și să ai grijă ca să poți să știi dacă o să campeze cineva, știi? Pe toate colțurile, să înveți toate spoturile, colțurile, site-urile și de astea. Tip 5. Tipul 5 este foarte simplu. Vă duceți pe un team deathmatch, diffuse, ce vreți voi, vă învățați armele. Cum vreți voi, de exemplu cu FN Falute să mai învățăm un joc. Nu știu, adică este o armă foarte bună, e ca un AK 2.0, dar mai trebuie să învăț să joc cu el. Și, Tipul 6. Încercați-vă să vă găsiți niște setări pentru degete. Astea sunt setările mele de degete, adică mă joc cu 4 degete. Nimica interesant sau ceva de genul. Astea sunt setările mele. Așa. Acum vine un tip pentru oamenii care poate se joacă foarte mult diffuse și așa și nu știu prea să se joace diffuse. E bine. La diffuse ai întotdeauna grenade, bombe,
flash-uri și smoke. Ei bine, nu știu. S-ar putea să încerc să caut niște videouri sau să las niște linkuri unde puteți să vă uitați la niște grenade, flash-uri, smoke-uri, spots, așa, și, na, poate învățați să dați să învățați niște spoturi bune de grenade, smoke-uri, flash-uri, na. Și un bine, asta ar fi trebuit să fie tipul 7, dar ăsta să fie tipul 7,7 jumate. Folosiți-vă grenatele și flash-urile și smoke-urile la timpul potrivit, nu la început de joc, că la început de joc nu o să vă ducă nimica. Da, dacă vă jucați un 1 vs 1 sau ceva de genul, poate la început trebuie să... Na. Dar eu întotdeauna îmi folosesc grenatele, adică îmi iau grenatele, stau un pic în bază, aștept câteva secunde și după aia mi le iau în mână și le arunc. Bine, nu pe toate. Un flash arunc pe mid, smoke-ul pun la B long și grenata o păstrez în caz de vine și pușează unul. Și na. Și dacă, nu știu, vreți tipuri mai bune cum să jucați, o să încerc să caut și alt link de video unde puteți să vă uitați și să vă uitați să vedeți ce tipuri mai sunt ca să poți să fii un pro sau un mini pro. Dacă la început v-am spus că puteți să stați, când să trageți, să stați crouch și să nu vă mișcați. Ei bine, tipul ăsta e foarte important. Mai înțeles dacă vrei să dai pre-fire sau spray. Că dacă dai spray în picioare, o să fie foarte greu. Se duce aim-ul peste tot. Stai crouch și tragi ușor. De exemplu, vrei să tragi burst. Burst-ul poți să tragi așa mai în picioare. Sau așa, one tap, poți să dai în picioare, dar zic spray-ul, pre-fire-urile și astea, trebuie să le dai așa crouch și fără să te miști. Tipul ăsta e foarte bun. Asta e foarte folositor, mai înțeles pentru oamenii care au foarte bun skill. Și așa. Ei bine, cam atâta. Astea sunt toate tipurile mele și toate chestiile care le folosesc ca să fiu un pro. Ei bine, nu știu, cam asta a fost. Ei bine, dacă v-a plăcut, lăsați un like, share. E bine, nu trebuie să dați un share, că na, cine dă share în 2021 la videouri de YouTube. În fine, dacă v-a plăcut, like, subscribe. O să încerc să caut niște videouri și poate le las link-urile în descriere. Ei bine, cam asta a fost tot. Pa, pa. Am revenit. Vreau decât să vă spun că îmi pare rău că s-au auzit niște sunete pe fundal. Era fratele mai mic. În fine, sper că v-a plăcut tot ce am făcut acolo și... Pa.